îi acceptă imediat și le spune tainele sale, povestindu-le istorii una mai interesantă decât alta. Pe alții însă îi poartă prin mlaștini și desișuri, prin locuri rele, și nu contează dacă ești om venit de la oraș sau localnic. Pădurea are o voință proprie. Ea a înghițit o mulțime de oameni care nu știau nimic despre ea, dar a pierdut și mulți care erau obișnuiți încă din copilărie. În vremurile noastre, mulți oameni merg în pădure și nu toți înțeleg ce înseamnă cu adevărat acest cuvânt. Se întreabă dacă e bună de plimbare și dacă nu e periculoasă, dar nu întreabă pe nimeni. Nu se interesează, ci merg la întâmplare. Aprind focuri aiurea, aruncă gunoaie, dar asta se întâmplă, de obicei, la marginile pădurii, undeva prin preajma unui crâng, lângă un râu mic sau un lac, când o familie mică, mama, tata și copilul merge să facă un grătar sau când vreun grup de petrecăreți iese la iarbă verde. Dar se întâmplă și altfel. Se aventurează niște turiști de ocazie în inima munților, se rătăcesc și pierd, dacă nu îi ajută nimeni. Câtă lume dispare în munți, numai Dumnezeu și pădurea știu. Oamenii se întreabă de ce a dispărut omul. Echipele de căutare își rup picioarele prin râpe și mlaștini, iar apoi, la știri, se transmite scurt, nu au fost găsiți. Și atât. Rudelor le rămân părerile de rău, iar celor dispăruți, veșnica pomenire. Dar acestea sunt doar gândurile mele. Eu voiam să povestesc nu despre asta, ci despre ceea ce s-a întâmplat cu adevărat, despre întâmplări care au avut loc în pădure în anii în care am stat eu acolo. Cine sunt eu? Sunt pădurar, om al muntelui, hoinar și iubitor de natură, la fel ca toți cei din jurul meu. Dușmanilor le sunt dușman, prietenilor le sunt prieten. Pur și simplu, din copilărie bat cărările codrului. Mergeam deja de 4 ore prin mlaștini, pe lângă margini de pădure tânără de molid. Vor trece sute de ani până când rădăcinile vor seca mlaștina și vor transforma locul într-o pădure adevărată. Sunt locuri deschise și periculoase în același timp. De pe cer luminează un soare palid, acoperit de nori, iar sub picioare se întinde mlaștina acoperită cu mușchi. La suprafață pare tare, dar calcă puțin mai apăsat și te vei afunda până la genunchi în mâlă, de unde vei ieși, poate, fără cizmă. Tocmai de aceea port bocanci specialii, înalți și rezistenți. Tatăl meu, când i-a văzut, a dat din cap bine și a mormăit abia auzit că astfel de încălțări sunt bune pentru orice teren greu. Era sfârșitul lunii august, încă destul de cald, dar în aer mirosea deja a frig. Este un sentiment cunoscut oamenilor de la munte. Când mergi prin pădure și aerul miroase a ploaie, înseamnă că într-o oră sau două va ploua sigur. Sau privești zarea, unde pe cerul senin încep să se adune nori vineții și, dintr-o dată, miroase a zăpadă. Înseamnă că peste câteva ore va ninge și va viscoli, dar tot va fi cald. Norii de zăpadă arată și se simt altfel. De parcă un armăsar alb aleargă pe întinderea albastră a cerului pentru a presăra pe pământ fulgi de zăpadă mari cât palma. Iar ninsorile de noapte, în lumina lunii, nu sunt oare adevărata magie pământească? Gerurile miros altfel. Dar acum mirose a ploi reci de toamnă și a înghețuri apropiate, când mlaștina va începe să înghețe și mersul pe ea va deveni mai ușor, dar nu cu mult. Ce făceam eu aici, pe mlaștină? Gândurile mi-au fost întrerupte de ciupitura unui țânțar pe care l-am strivit rapid pe gât. Insectele devin mai puține, dar tot mai sunt și ciupesc dureros. Am ajuns la cantonul meu vechi, o cabană izolată, pierdută în sălbăticie. În cabană au intrat 2 bărbați în uniformă albastră, salvatori. Eu tocmai încercam să fac să meargă radiul vechi. Salutare, gazdă, am spus, întorcându-mă de la masă spre intrarea în cabană. Salutare, băieți, ce vânt vă aduce pe aici? Un bărbat solid, nebărbierit și smed la față, probabil Marius, dă din cap gâfâind. Apă, ai? Dau din cap că da. Da, am. Ce s-a întâmplat? Marius nu poate să-și tragă sufletul. Ascultă, dă-mi să beau ceva. Arăt spre oală. Uite, compot, bea. Marius bea compotul de fructe de pădure, făcut de mine,
și oftează mulțumit. Bun, e cu mentă, nu-i așa? Dau din nou din cap. Desigur, mentă de râu. Crește mult în lungile râurilor, pe pajiștile de unde s-a retras apa. Pe scurt, fii atent, a dispărut un copil. Era cu tatălui pe râu, în zona Văii Largi, cam la 40 de kilometri de localitate. Copilul s-a pierdut. Iar tatăl lui ce face? Copilul e băiat sau fată? Da, pe tatăl au găsit. Au găsit și barca. Mort. A alunecat, cel mai probabil, și și-a spart capul de o piatră pe mal. Iar copilul a dispărut, parcă a intrat în pământ. S-a speriat, probabil, și a fugit. Mama a anunțat dispariția. Nu a mai așteptat 3 zile cum se face de obicei. Copilul, înțelegi și tu, e băiețel. Înțeleg. De la mine ce aveți nevoie? Al doilea salvator, care își încălzea spatele la sobă, a intervenit. Trebuie să periem zona. Stau pe patul meu de lemn, mă uit scurt la pușca mea de pe perete și zâmbesc strâmb. Băiete, tu uită-te în jur. Aici e pădure. Aici nu se vorbește așa de sus. Bărbatul a decis să facă pe durul, după toate aparențele. Ce? M-am ridicat de pe pat. Îmi venea să-i dau una, dar Marius s-a băgat între noi, întorcându-se spre partenerul său. Ascultă, du-te la elicopter. Dar, calmezi-te. După ce acela a ieșit, Marius s-a întors spre mine. Ascultă, avem o zonă deschisă între Valea Mare și Râul de Jos, la kilometrul 20. Am anunțat ocolul silvic, au trimis oameni. Aici, pe o rază de 40 de kilometri, e doar cabana ta. Cei de la ocol ne-au spus despre tine. Pe scurt, avem elicopterul în Poiană. Te lăsăm la vechea exploatare minieră, la sonda părăsită. De acolo, treci prin Mlaștină până la râu. Acolo se vor întâlni alte 2 grupuri de căutare. Apoi te întorci. Ne-am înțeles? Am dat din cap. Desigur, ne-am înțeles. Aici, în munți, oamenii trăiesc și au trăit mai uniți decât oriunde altundeva. Înainte, oamenii se adresau unul altuia cu vecine sau prietene. Acum e altfel, dar omenia a rămas. M-au lăsat la sonda părăsită, iar de acolo am plecat pe jos. Am luat și pușca pentru orice eventualitate. Așa am ajuns pe Mlaștină, cu 10 kilometri înainte de râu. Teoretic, dacă copilul și tatăl mergeau pe râu, apoi s-a întâmplat nenorocirea și copilul a fugit de frică în pădure, tot ar trebui să căutăm de-a lungul apei. E o raritate în zilele noastre, dar uneori pe râu se mai aude motorul unei bărci. Cineva merge la pescuit sau la terenul său. Așa că micuțul, chiar dacă s-a speriat, ar fi trebuit să priceapă că nu trebuie să se îndepărteze de apă. Planul meu era să trec prin Mlaștină, să ies în luncă, apoi pe malul înalt al râului. Apoi să merg de-a lungul malului și să mă întorc la punctul de reper. La malul înalt am ajuns seara. Niciun grup de căutare nu ajunsese la râu până la acea oră. Cel mai probabil au decis să nopteze pe la vreun canton silvic unde au condiții mai bune. Totuși, nu strica să mă încălzesc puțin și să mănânc ceva din ce a dat Dumnezeu. Am decis să fac focul pe cel mai deschis loc, pe un mal de nisip înalt, deasupra apei. Zis și făcut. În rucsac am pâine și ceva carne. Pot face rapid niște felii cu carne, prăjind-o puțin la foc. E liniște. Era sfârșitul lui august și începea să se întunece. Era ora 20:40 de minute. Focul lumina bine malul și se vedea atât de pe râu, cât și printre trunchiurile rare de pin din pădurea de pe mal. Tocmai terminasem de mâncat și beam ceai dintr-o cană de metal, când am auzit un foșnet. La început nu am înțeles ce este. S-a auzit în spatele meu, dinspre pădure, și dintr-o dată o voce. Nene.
Nene. Mă întorc și iată-le, o minune în carne și oase. Un țânc de vreo 5-6 ani, cu ochi mari, fața murdară și buza de jos tremurândă. Ah, nene! Am sărit de la foc. Era cât pe ce să scap pușca. Doamne, minune mică, tu cum ai ajuns aici? Îl iau pe băiețel în brațe. Cum te cheamă? Tu erai cu tatăl tău pe râu? Băiatul tace, vrea să plângă și nu poate. Probabil a plâns toate lacrimile. Te doare ceva? Să fi văzut această minune. Băiețelul îmi ajungea până la șold, nu mai sus. Purta un training, geacă și pantaloni băgați în cizmulițe, iar peste geacă o vestă scurtă din blană de oaie. Pe cap avea o căciulă tricotată, plină de ace de pin. Gata, te-am găsit, slavă Domnului, hoinarule. Unde ai umblat așa? Cum te cheamă, micuțule? Băiatul a șoptit. Vlăduț, ascultă, Vlăduț, ți-e foame rău, nu? Și ție sete? Da. Ție frig? Scutur totul din rucsac pe pământ. 2 sticle mari, una cu compot, resturi de carne, pâine, 2 cepe, 5 cartofi, un pachetel cu sare. Na, bea compot de afine, deschide singur, așa. Acum vom pregăti o cină vânătorească. Băiatul a băut compot dintr-o suflare, a băut aproape jumătate. Dar de mâncat nu a vrut, deși mirosul de carne prăjită pe jar era atât de bun încât îmi lăsa și mie gura apă. Cum adică nu vrei? Ai umblat mai bine de o zi prin pădure și nu vrei? Băiatul a râgâit după ce a băut și a dat din cap că nu vrea. Îmi era frică să-i amintesc de tatăl lui, de ce s-a întâmplat. Încercam să-l țin de vorbă, să-i distrag atenția, să aștept ceilalți căutători. Nu mi-e foame. Eu am mâncat în pădure. Asta mai e și noutate. Ce ai mâncat acolo? Vlăduț? Scoarță de copac? Zâmbesc și încerc să vorbesc serios, dar cu o voce puțin jucăușă, ca pentru copii. Nu am copii și nici nu sunt căsătorit. Dumnezeu știe cum se vorbește cu astfel de copilași. Un nene m-a hrănit. Care nene? Ai văzut grupul de căutare? Se întuneca rapid. Băiatul s-a încălzit la foc. Totuși a luat o bucată de carne pe care i-am pus-o pe pâine și a început să muște câte puțin. Un nene în pădure. Avea și câini. Încă o noutate. Un bărbat a găsit primul copilul pierdut. I-a dat ceva, apoi i-a dat drumul pur și simplu? Nu-mi intra în cap. Deși, poate copilul a inventat totul de frică sau pur și simplu. Copiii inventează tot felul de lucruri. Băiatul a căscat. Era îmbrăcat într-o blană. Cu el mai erau 3 câini, Haiduc, Vijelie și Iarna. Așa îi striga. El mi-a dat fructe de pădure din coș, pește și uite. Băiatul a scos din buzunar și mi-a întins o figurină de lemn. Un cerb sculptat din lemn, nu mai mare decât o palmă. Coarnele erau făcute cu măiestrie, ramificate deasupra capului. Dacă te uitai atent, se vedea și blana scrijelită pe spate, o pată albă pe burtă și buza de jos tremurândă. Frumoasă figurină! Ți-a dat-o el? Sau poate, Vlăduț, ai luat-o de acasă? Băiatul a umflat obrazii. Nenea din pădure mi-a dat-o. El e undeva acolo, nu departe. El mi-a arătat drumul spre focul tău. Mi-a spus să vin aici. M-am uitat în direcția în care arăta cu degetul lui mic. Întuneric între copacii din pădure, nici țipenie de om sau de animal. Bine că micuțul nu a dat peste vreun urs. Aici, unde e râul, e și pește, mai ales în apele mici. Urșii pe care i-am văzut eu pot fi mai iuți decât pisicile și mai rapizi decât caii.
Să fugi sau să te urci în copac pentru salvare nu prea merge. Vlăduț, ia ține figurina înapoi. Ți-a făcut moșul codrului un cadou. Păstrează-o, o să-ți prindă bine. Băiatul a mai căscat odată. Am scos din fundul rucsacului sacul de dormit. Ascultă, Vlăduț, dă jos vesta aia și hai în sacul de dormit. E cald, e bine. Slavă Domnului că nu a vorbit despre tatăl lui. Cum i-aș fi explicat ce s-a întâmplat? Habar n-am. Aș fi mințit ceva. Și totuși, cine e acel nene care l-a condus prin pădure și l-a adus aici cu câinii? Probabil un vânător. Dar de ce nu l-a scos el la oameni? Poate vreun pustnic? Dar câinii... Ciudat. Lasă, Dumnezeu cu el, poate i s-a părut copilului. Grupul de căutare a ieșit la malul înalt în zori. Telefonul meu mobil nu avea semnal. Salutare, Valeriu. L-ai găsit? 4 bărbați zdraveni și o femeie aproape că au tăbărât pe sacul de dormit unde dormea liniștit Vlăduț. Liniște, liniște, nu urlați. Lăsați-l să doarmă, a pătimit destul săracul. Femeia m-a îmbrățișat. Nu o cunoșteam, dar ea părea să mă știe. Ce om ești tu, Valeriu? Știam noi că tu îl vei găsi. Noi ne-am rătăcit. Am ieșit la nord de locul ăsta cu 5 kilometri, apoi a murit GPS-ul. Bine că am ajuns aici. Unul dintre bărbați, prezentându-se drept Oleg, a făcut un semn cu mâna. Lasă, Tatiana, nu mai vorbi. Slavă Domnului că micuțul s-a găsit. Mama lui își iese din minți acasă. Cum ajungem la sondă? O sunăm. Femeia a dat din cap. Se pare că era medic. Dar băiatul cum e? Nu a plâns? Nu îl doare nimic? M-am încruntat. Se pare că nu. Nu s-a plâns de nimic. A mâncat puțin și a adormit. A băut mult compot. Era însetat rău. Clar. Bine, ajungem la spital să-l vadă doctorii. Bine că nu are nimic rupt. Oleg a dat din cap. Îl chema Sergiu și îmi părea cunoscut la față. Valeriu, ascultă, tu ai ieșit singur în căutare? Am întâlnit un bărbat nu departe. Uite acolo. Sergiu a arătat spre pădure, în aceeași direcție în care arătase mai devreme băiețelul. Ne-am salutat cu el, dar el doar a dat din cap și a trecut pe lângă noi. Iar la urmă a spus, mergeți spre foc, acolo e copilul. M-am cutremurat. Nu am vrut să intru în explicații sau să dau naștere la presupuneri. Eram doar foarte obosit. Da, e prietenul meu de la cabană, eram la pescuit. Ascultați, oameni buni, luați copilul, păstrați sacul de dormit sau faceți-le cadou micuțului. Eu mi-am făcut treaba, plec. Mi-am luat rucsacul, am aruncat pușca pe umăr și am plecat spre pădure, simțind privirile lor în spate. Pădurea își are secretele ei, iar acel nene cu câinii haiduc, vijelie și iarna va rămâne unul dintre ele. Trecuseră câțiva ani. Era iarnă. Cabana mea era destul de bună pentru viața în sălbăticie pe timp de iarnă. Fratele meu, Sandu, și tata o numeau Bârlogul. Și fie, Bârlog să-i zică. Îi spuneam simplu cabană. Era încălzită de o sobă de fontă, pusă de un meșter priceput. Lemnele erau pregătite încă din toamnă, trebuiau să ajungă până în februarie, poate chiar martie, dacă iarna va fi bâlândă. Deși, chiar astăzi, nu se putea vorbi despre o iarnă bâlândă. Afară viscolea cumplit, iar gerul coborâse sub minus 30 de grade. Urla vântul, crivățul, cum îi spunem noi. Cabana era construită pe malul unui lac mare de munte,
unde eu, fratele meu și tata puneam plase. Cine nu cunoaște această muncă, mai bine să nici nu o cunoască. E o povară grea. Mai întâi trebuie să spargi gheața groasă de 1,5 m. Apoi, dacă faci totul corect, poți scoate o grămadă de pește. În cabană, gerul nu mă speria. În plus, ziua acoperisem pereții cabanei cu zăpadă aproape până la ferestre, care erau doar două, una vis-a-vis de cealaltă. Se însera de vreme. Trebuia să mă culc. Mâine va veni fratele meu, Sandu. Atunci vom putea scoate plasele. Fratele mă va ajuta să le punem din nou, va lua peștele și va pleca, iar eu voi rămâne. Fumam pe pat și mă uitam în tavan. Dincolo de ferestre urla vântul. Am stins țigara într-un borcan și am închis ochii. Din ațipire m-a scos, la propriu, o lovitură în ușă. Încă una. Și încă una. Ce naiba! M-am ridicat și m-am dus la ușă. Cine e acolo pe vremea asta? În loc de răspuns, ușa s-a deschis brusc, zăvorul a sărit și înăuntru a căzut un bărbat îmbrăcat într-o haină groasă, matlasată, o pufoaică veche. Nici nu am înțeles imediat cine este. O pată mare cu o căciulă rusească pe cap a căzut cu spatele înainte, direct pe fund și s-a întins pe podea. Am alergat la ușă și am închis-o la loc, zăvorul fusese smuls. Ce naiba faci, omule? Spargi ușa? Am înfipt zăvorul la loc și l-am asigurat cu mânerul cuțitului. Ținea bine. M-am uitat la el. Stătea în fund și își freca fața. O pufoaică murdară, veche, pantaloni la fel de uzați, în picioare avea niște pâsle vechi. Cine ești tu? Cum ai ajuns aici? Îl iau de sub suări și îl trag mai aproape de sobă. Hai, încălzește-te! De unde ai apărut? Bărbatul doardă din cap și repetă. Imediat, imediat, imediat îți spun. Mă uit la el. Are ochii nebuni. E noapte, ger, viscol. Această sperietoare a apărut parcă din neant. Hai, stai aici, te frecționăm. Îți fac un ceai, îți dau ceva de mâncare. Apoi povestești. Scoate încălțările alea. Peste jumătate de oră, bărbatul s-a mai încălzit, s-a mutat pe bancă, la masă. Ținea cu ambele palme cana de metal și bea ceai încet, sorbindu-le zgomotos. Stau lângă el. La brâu am cuțitul de vânătoare, în spate, pe perete, e pușca. Nu se știe niciodată. Pădurea nu e un loc foarte prietenos. Așadar, cine ești, omule bun? Bărbatul și-a scos căciula și s-a șters pe față. Capul tuns scurt, păr cărunt. Eu vin de la Bac. Stăm la cantonul de la Poale. Dau din cap, dar în sinea mea gândesc altceva. Ce Bac? Nu mai există niciun Bac peste râu de vreo 50 de ani, de când s-au construit podurile și s-au închis minele vechi. De la Bac zici? Peste râu? Bărbatul a dat din cap și a mai băut o gură de ceai. Da, cu beicul. De aici sunt vreo 20 de kilometri. Poate mai mult. Tu cum ai ajuns? Unde mergeai? Bărbatul s-a uitat la mine, apoi la pușca din spatele meu, apoi la cuțitul de la brâu. Sunt cu expediția. M-am rătăcit în pădure. Credeam că ies, dar m-am pierdut. Mă întorceam de la căutările din Valea de Jos. Numele văii nu-mi spunea nimic. Părea o denumire veche. Am înțeles. M-am dus la dulapul improvizat din Lăzii. Vrei puțin spirit în ceai? Te încălzește. El s-a uitat în cană. Mai rămăsese puțin pe fund. Mi-a întins-o. I-am turnat spirit, cam 100 de grame. Mă cheamă Valeriu. Bea.
Bărbatul a dat din cap și a dat pe gât băutura dintr-o mișcare. Apoi am pus sub nas un castravete proaspăt, adus de la oraș. Mulțumesc, Valeriu. Dacă nu era cabana ta, aș fi înghețat. Nu știu cum m-a adus vântul aici. Am râneit. Eu știu. El s-a oprit din mestecat și s-a holbat la mine. Cum adică? Te-ai uitat în oglindă? De la ce închisoare ai evadat? Nene? Arăți ca un deținut. Bărbatul s-a ridicat brusc, cu ochii ieșind din orbite. Ce închisoare? Sunt din expediție. M-am aplecat spre el. Stai jos repede, că altfel o încasezi. Stai jos. Bărbatul s-a așezat. Valeriu, eu sunt de la Institutul Geologic, facem săpături. În timp ce vorbea, a băgat mâna în buzunarul pantalonilor săi groși. Am văzut mișcarea. Cine știe, poate are vreun cuțit sau o armă. Nu m-am putut abține și l-am lovit direct în bărbie. Slab ca o scândură, a zburat de pe bancă și a leșinat. Numai asta îmi lipsea. Hei, termină cu teatrul. Scoală. Nu se ridică. La naiba. Am prins un evadat și acum o să am probleme. Mă pun în genunchi și ascult dacă respiră. Da, respiră. Doar l-am luat prin surprindere. Îl iau în brațe și îl pun pe pat. Să-și revină aici. Poate ar trebui să-l leg? Lasă, nu-l leg. I-am scos mâinile din buzunare. În buzunarul în care băgase mâna era un briceag mic, cu mâneri de metal, vechi, care avea și desfăcător de sticle. Pe mâner era scris un preț în lei vechi și o stemă care nu mai exista de mult. Iar în buzunarul interior al pufoaicei am găsit un act. Un carnet mic, uzat, cu copertă de pânză. Pe prima pagină scria: Institutul Geologic al României, secția prospecțiuni. Subscris: ștampila regală și anul 1941. Mi s-au ridicat sprâncenele. Ce naiba! 1941? E vreo glumă? Poate fratele meu și amicii lui fac vreo farsă. Dar nu, e imposibil. Afară e viscol, iar omul ăsta a venit înghețat bocnă. Deschid carnetul. Grigore Munteanu, născut în 1905. Incredibil! Omul ăsta nu are mai mult de 35-40 de ani. Bag actele în buzunarul meu, lângă briceag. O să aflu totul mai târziu. Trebuie să ies la aer, să fumez o țigară și să mă calmez. Am ieșit afară. Viscolul se mai potolise. Liniște deplină. Pe cer apăruseră stelele, strălucitoare și reci. Frumos! Mă gândeam la omul din cabană, îmbrăcat ca vai de el, cu acte din 1941. Poate e un nebun care se crede în trecut, dar briceagul ăla era autentic, ruginit, vechi. Am terminat țigara și am intrat înapoi în cabană. Luminile lămpilor cu gaz ardeau la fel. Soba duduia. Pe masă era cana răsturnată din care băuse el. Totul era la fel, cu o singură excepție. Grigore Munteanu nu mai era. Dispăruse. L-am căutat peste tot. Sub pat, în dulap. Am ieșit afară, am înconjurat cabana. Zăpada proaspătă din jurul cabanei nu avea nicio urmă, în afară de ale mele. Ușa fusese închisă cu zăvorul pus de mine. Geamurile erau întregi. Omul pur și simplu intrase în pământ. De atunci au trecut câțiva ani, dar nici acum nu înțeleg ce a fost. I-am povestit fratelui meu, i-am arătat briceagul și actele pe care le-am păstrat. Sandu doar învârtea degetul la tâmplă și spunea: Valeriu, tu din tinerețe nu știai să bei.
Termină cu poveștile. Recunoștința în pădure e o treabă serioasă. Vânătoarea este o activitate care nu suportă grabă. La pregătiri, vânătorul se adună încet, își amintește de toate lucrurile necesare. De data aceasta am mers la vânătoare într-o zonă sălbatică, pe valea unui pârâu de munte, unde se întindeau terenurile unui prieten pădurar. Compania era bună. Eu, fratele meu Sandu și amicul său, Costel, un tip de 30 de ani. Ne zgâlâțiam în vechiul nostru aro, care sărea pe toate gropile drumului forestier. Mai avem puțin, spuse Costel. Trebuie să vedem dacă baraca mai stă în picioare. După o oră am ajuns. Baraca, din fericire, nu se dărâmase. Am intrat în mica noastră construcție de vară. Podea de pământ bătătorit, pereți din scândură groasă. Condiții simple, dar suficiente pentru a te odihni și a mânca ceva. Eu fac focul, a zis Sandu. Scoateți ceaunele, facem o mămăligă și încălzim conservele. După masă, băieții au vrut să meargă la pândă de rațe pe o baltă din apropiere. Mergeți voi, le-am zis. Eu vreau să merg până la creastă. Am fost acolo astă iarnă. Vreau să mă plimb. Sandu a scos din buzunar un pistol de semnalizare. Ia-le dacă e ceva, tragi în sus. Nu se știe niciodată. Am zâmbit și l-am luat. Bine, hai, mergeți. Voiam să mă plimb singur, să-mi limpezesc mintea. Eram obosit după un an de muncă. Am luat-o pe cărare, strângând în mână mânerul cuțitului de la brâu. Soarele cobora spre asfințit. Pădurea părea liniștită, dar simțeam un fior ciudat. Când mai aveam puțin până la creastă, m-am hotărât să mă întorc. Se întuneca și era periculos. Părea totul normal, dar s-a întâmplat neprevăzutul. M-am împiedicat de o rădăcină și am căzut. O durere cruntă mi-a săgetat piciorul. Fi rar să fie. Am încercat să mă ridic, dar nu am putut. Piciorul îmi era prins într-o capcană de braconieri, ascunsă în frunși. Un fier ruginit îmi strângea glezna. Costel! Sandu! Ajutor! Am urlat cât am putut, dar eram la 3 kilometri de baracă. Durerea era de nesuportat. Am scos pistolul de semnalizare și l-am îndreptat spre cer. Dar nu am apucat să trag. Am auzit un mărâit. Din spatele copacilor a apărut el. Un urs imens. Mi-a înghețat sângele în vene. Pe cărare venea încet, mirosind aerul, un urs brun, nu foarte bătrân, cam de 3-4 ani. Moarte sigură. Frica s-a transformat în groază. Ursul s-a apropiat. Am vrut să trag cu racheta spre el, să-l sperii, dar mi-a fost frică să nu le enervez mai tare. Am început să urlu, să mă zbat. Pleacă! Pleacă! Și am tras racheta în sus, chiar deasupra capului ursului. El s-a uitat la mine ca la un prost. Nu s-a speriat. A venit și mai aproape. Eram înțepenit. Mă pregăteam să mor. Am pus mâna pe cuțit, gândindu-mă că voi încerca să lovesc în gât dacă mă atacă. Dar ursul a făcut ceva incredibil. M-a ocolit. S-a apropiat de piciorul meu prins în capcană. A mirosit fierul. Apoi, cu o forță uriașă, a băgat ghearele și a desfăcut fălcile capcanei. Am gemut de durere. Am crezut că îmi rupe piciorul de tot. Dar imediat ce capcana s-a deschis, ursul s-a dat înapoi și m-a privit direct în ochi. În privirea lui era ceva omenesc. O întrebare: îți tragi piciorul sau ce aștepți? Mi-am tras piciorul zdrobit. Capcana s-a închis la loc cu un zgomot de metal sec. Ursul stătea și se uita la mine. Și atunci mi-am amintit.
Acum 3 ani. Eram cu tata în aceleași locuri. Găsisem un pui de urs prins sub un trunchi de copac căzut. Urlă și plângea ca un copil. L-am ridicat cu greu, riscând să fac hernie, și l-am eliberat. Puiul a fugit șchiopătând în pădure. M-am uitat la ursul imens din fața mea. Avea o pată de blană mai deschisă pe piept, exact ca acel pui. Nu pot spune cât timp ne-am privit. Poate 1 minut, poate o secundă. Apoi ursul s-a întors și a dispărut în desiș, fără niciun zgomot. Prietenii mei au ajuns gâfâind. Valeriu, ce s-a întâmplat? Am văzut racheta. Sandu s-a uitat la piciorul meu. Osul e rupt. Cine naiba a pus capcana aici? Un urs? Am șoptit eu. Ce urs? Te-a atacat? Am zâmbit slab, în timp ce ei mă legau la picior. Nu. M-a salvat. Au început să râdă, crezând că bat câmpii de la durere. Dar eu știam adevărul. Pădurea nu uită. Binele făcut se întoarce, chiar și atunci când te aștepți mai puțin. Împărtășiți-vă comentariile sub acest video și, dacă nu vă este dificil, nu uitați să dați un like, precum și să vă abonați la canal, cei care mă urmăresc permanent, dar nu sunt abonați. Vă mulțumesc tuturor celor ce sunteți alături și susțineți dezvoltarea acestui canal. Voi posta content nou în continuare. Vă doresc o zi bună!